Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Vărsător, oriunde v-ați afla. Iată-ne din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii decembrie, mai precis perioada cuprinsă între 15-21 decembrie, așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Încă de la început vreau să țineți cont de faptul că este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi. Vocea mea nu este refăcută complet, totdeauna sper să-mi revin, dar pe aici, pe la mine, pe unde sunt eu, până în Spania, circulă o gripă destul de complicată. Ce vreau să spun? Un mesaj pentru unii dintre voi care are legătură cu zodia Capricorn sau cu perioada cuprinsă între 23 decembrie până pe 21 ianuarie. Poate să aibă legătură cu banii, poate să aibă legătură cu ceva estetic, dar este ceva pe care cărțile au vrut să mi-l transmită, să ajungă la unii dintre voi. Haideți să vedem acum că ce este important de știut pentru voi, dragilor din Vărsător, în săptămâna 15-21 decembrie inclusiv. Ce este important de știut pentru dragii mei din Vărsător în săptămâna 15-21 decembrie. Avem zodia Săgetător, avem pești. Foarte interesant. Foarte interesant. De ce? Avem pe Mercur. Dragilor, veți fi plini de vești în această săptămână, vești legate poate de energia unui Săgetător. Dar dacă voi aveți un ascendent în Săgetător, vor fi niște vești care vă vor privi în mod direct. Faptul că îl avem pe Mercur, asta îmi vorbește foarte mult de o comunicare, de informații și de felul în care voi veți procesa această informație și cum te vei adapta în urma primirii acestor mesaje, acestor informații. De asemenea, Mercur ne vorbește de felul în care voi gândiți, felul în care voi comunicați, felul în care voi analizați din punct de vedere mental o anumită situație. E posibil în această săptămână să aflați lucruri, informații noi la care poate înainte nici nu v-ați fi gândit. Și într-adevăr, din câte văd aici, haideți să spunem și numerele, avem 24, 6, 21 și 3. După cum bine vedem, se repetă cifra 2 care este guvernată de lună și de faptul că cumva vor fi anumite lucruri care vă vor ține un pic în ceață și unde partea intuitivă ar fi singura modalitate de a percepe cumva ceva. Trebuie să vă spun că numărul 2, fiind o energie feminină, yin, îmi vorbește de foarte multă emotivitate, de foarte multă sensibilitate, de intuiție, așa cum am mai spus, dar și și aici foarte important, de dificultatea de a spune nu. Acea dificultate de a spune nu vreau sau de a pune limite unor anumite persoane sau unor anumite situații. Revenind la cărțile noastre, așa cum am mai spus, avem zodia Săgetătorului, care în mare parte
Dacă nu e vorba de voi, poate fi vorba de o altă energie, chiar din Săgetător, sau ne poate vorbi de o anumită perioadă cuprinsă între 23 noiembrie până pe 22 decembrie. Acum, faptul că avem această carte a noutăților, a veștilor, și ambele cărți îl au pe Mercur, asta îmi spune că există o informație, un contact, un schimb de informații noi care vor schimba anumite structuri, vor schimba anumite situații, poate legate de locul de muncă, de o avansare, de vreun transfer, poate legate de o returnare de fonduri, de o regularizare, de o reglementare pe plan financiar, sau ne poate vorbi de vești legate poate chiar de persoana iubită sau de persoana de care voi sunteți interesați. Acum trebuie să vă spun că cei singuri e posibil ca aceste vești, aceste răspunsuri, din câte văd eu aici, totuși vor interveni cam pe toate planurile, vor interveni destul de negativ în această săptămână. Comunicarea, să zicem, nu știu, promisiuni care nu se vor ține, nu se vor duce la bun sfârșit. De ce? Pentru că e cartea hoțului. Așa se și numește, hoțul. Și în general ne vorbește de posibil înșelăciune, posibil pierderi, fraudă, da? Dacă vorbim de muncă, e posibil ca la locul de muncă ambientul să nu fie unul tocmai ok, posibil să apară manifestări de invidie, de propuneri false și mare grijă dacă în această săptămână, din punct de vedere al carierei profesionale, trebuie să faceți anumite negocieri. Informațiile pe care voi le primiți e posibil să nu fie tocmai reale sau să nu fie pe de-a întregul, în așa fel încât voi să puteți să luați o decizie corectă. Iar de asta trebuie să aveți grijă. Acum, care ar fi legătura cu Săgetătorul? Păi trebuie să vă spun în primul și în primul rând că această zodie are o particularitate. Și anume faptul că sunt persoane, în general, energia Săgetătorului este o energie destul de distantă față de ceilalți. Și asta de ce? Pentru a se asigura că își conservă libertatea personală. Deci cred că aveți un punct în comun, ca să zic așa, și faptul că independența unui săgetător este vitală. Da? Este cineva care se mișcă constant. Poate vorbi de o energie care se mișcă constant și care, să zicem așa, e destul de aventurieră. Ce este important de știut pentru voi, dragilor, este că vor fi vești care, din păcate, nu sunt neapărat ce par a fi. Și asta din pricina acestei cărți a hoțului. Că nu e vorba de invidii, că poate fi vorba de, nu știu, de anumite înțelegeri de bani care nu se vor respecta, sau chiar și în dragoste de certuri, secrete, anumite minciuni, trădări care pot afecta relația. Iar chiar și pentru cei singuri, aceste informații pot fi un obstacol care să vă aducă așa un soi de tristețe. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Și am o mare rugăminte pentru cei care aveți impresia că am ceva cu zodia Vărsător, dragi, nu am nimic. Eu nu fac altceva decât să citesc ceea ce cărțile mi-arată. Nu mai vreau să primesc mesaje, comentarii în care să mi se reproșeze: ai ceva cu vărsătorii, că numai de rău le spui. Nu. Sunt lecturi în care este bine aspectată, dar sunt lecturi care eu nu pot să vă spun ce să vă spun la o
vești despre hoți. Ia, cam ce ar putea fi aici? Bun. Asta e o mică paranteză pentru acele persoane care au impresia că eu țin parte unei anumite zodii. Nu. Pentru mine, fiecare zodie are lucruri pro, cât și contra. Nu există o zodie perfectă. Închid paranteza și haideți să vedem ce ne spune. Ce ne spune tarotul? Ia să vedem. Și se vede foarte clar, dragilor, mai ales cei care activați, ca să zicem așa, în domeniul ăsta al politicii, cei care poate mă urmăriți și vă faceți ca și carieră, vă aflați în politică. Dragii mei dragi, haideți să vedem. Hei. Foarte interesant. Trebuie să vă spun din capul locului că predomină spadele. Spadele care au foarte mare legătură sunt zodiile de aer și care au foarte mare legătură cu Mercur, pe care deja l-am văzut. Situația actuală, paradoxal, ne vorbește de un 7 de spade, care de asemenea anunță trădări, înșelăciuni, minciuni, faptul că minciuna are și picioare scurte. Cumva putem vorbi de o situație în care tu ești cumva în acea fază de a vrea să fugi pur și simplu înainte de a înfrunta o anumită problemă într-un mod direct. De ce? Poate că sunteți pe o poziție vulnerabilă sau destul de fragilă și voi încercați să scăpați, ca să zic așa, nu foarte șifonați. Poate să aibă legătură, așa cum bine vedem, cu partea politică, dar în general sunt lucruri cu care voi vă confruntați și în care încercați oarecum să purtați o anumită mască sau să vă folosiți acea istețime în așa fel încât să ieșiți un pic cât mai, cum am mai spus, puțin șifonați din respectiva situație. Ce nu se vede, ce voi nu puteți percepe, că există posibilități de ieșire, iar aceste, nu știu, cred că situația în mare parte poate fi legată de familie, de o anumită situație familială care să te pună un pic în dilemă sau chiar legată de relația pe care voi aveți cu altă persoană sau cu alte persoane care pot fi involucrate. Este adevărat că ceea ce voi nu știți, că pentru a găsi o soluție sau cea mai bună soluție, trebuie să ieșiți un pic din zona voastră de confort. Posibilități există, dar pentru a găsi soluții trebuie să ieșiți din această bulă de siguranță pe care poate unii dintre voi v-ați creat-o. Ce știți, ce vedeți? 6 de spade. Faptul că vreți efectiv să dați pircul fugiții. Pentru a ieși poate din respectiva situație sau pentru că au căuta un loc de muncă, nu? Chiar dacă știți că pentru asta veți lua în cârcă toate problemele, toate gândurile voastre, toată apăsarea voastră, le veți lua cu voi, dar le veți lua pentru a găsi, cum să spun, acea liniște, pentru a putea să vă planificați mult mai bine următorul pas. 6 de spade este cartea care îmi vorbește de o tranziție și știți cumva că această tranziție este una destul de dură, dar cumva schimbarea este esențială. Chiar dacă asta cere un timp de acomodare, cere destul de multă rațiune, dar cumva știi că vrei ceva mai bun. Poate unii dintre voi sunteți pe punctul de a efectua o călătorie în această săptămână și această carte plecați destul de amărâte, așa, destul de împovărați de gânduri, de sentimente, de decizii. Nu este ceva ușor. Poate să fie chiar și posibilitatea ca voi să nu arătați acest lucru, cât este de greu, și asta poate să fie.
Pentru unii această carte ne poate vorbi de promisiuni pe care voi le faceți și nu știți în ce măsură le puteți duce la îndeplinire, nu pentru că nu ați vrea, ci pentru că pur și simplu nu știți ce vă așteaptă în respectivul loc sau nu știți pur și simplu ce vă așteaptă poate în viitorul apropiat. Și apare într-adevăr această mască pe care o afișați, dar care, tocmai pentru că nu vreți ca ceilalți să vadă de fapt ce este în interiorul vostru. Poate să fie și acest lucru. Ce anume trebuie să știți, dragilor, în această săptămână? Și avem un paj de spade. Un paj de spade care îmi vorbește de persoane. Ceea ce voi trebuie să știți este că sunt persoane, pot fi să aibă legătură cu zodiile de aer, la fel ca și voi, Gemeni, Balanță sau Vărsător, dar sunt persoane destul de obositoare din punct de vedere mental. De asemenea, ce ar trebui să știți că nu este tocmai indicat să dezvăluiți în această săptămână anumite secrete importante ale voastre. De ce? Pentru că există persoane care se pot folosi de acele informații în detrimentul vostru. Da? Adică aceste informații, dacă încap pe mâna unor persoane care pot sau nu să aibă legătură cu zodiile de aer, dar persoane care de obicei tac mult și fac puțin, dar acționează cumva în umbră. Sunt persoane care, ca să zic așa, au o atenție periferică, da? Sunt foarte, poate spun ceva, dar de fapt urechea lor stă în altă parte, așa că mare atenție ce spuneți, cui spuneți în această săptămână, indiferent de ce aspect al vieții vorbim. De ce anume trebuie să țineți voi cont, dragilor? Dragilor, trebuie să țineți cont, am un arcan major, forța, nu e forța, mă scuzați, este îndrăgostiții, care voi trebuie să vă dați seama că există opțiuni vis-a-vis de o situație în care decizia voastră este una crucială, este una foarte importantă. E adevărat, vorbește de zodia Gemeni și eu aș mai spune că această decizie, în mare parte, sunteți tentați să o luați emoțional. Dar trebuie de asemenea să știți și trebuie să țineți cont de acest lucru, că această decizie poate schimba cu ușurință comunicarea cu o altă persoană sau poate schimba cu ușurință ceva legat de, cum să spun eu, de două relații sau două energii sau două situații. Acum putem vorbi, de asemenea, fiind zodia Gemeni, îl are pe Mercur, care, așa cum am mai spus, ne vorbește foarte mult de comunicare, de inteligență, de felul în care voi vă folosiți iscuțimea, istețimea de decizională. Poate că, eu aș mai spune că pe partea asta muncii, mai ales pentru cei care lucrați în vânzări, se pare că lucrurile vor merge în creștere și vor fi destul de pozitive. Alții în această săptămână se pot gândi la o afacere sau, nu știu, la un loc de muncă, dar în familie. Între familie, cu prietenii sau cu propria voastră pereche, să înființați poate gândul de a înființa poate propria afacere. Este un lucru de care va trebui să țineți cont în această săptămână. Nu amestecați tanda comanda, nu amestecați munca cu plăcerea. Nu este un moment sau o mutare tocmai avantajoasă pentru voi. De asemenea,
așa din punct de vedere financiar ar trebui să țineți cont de faptul că și hazardul poate să vă aducă un pic de noroc, chiar dacă pot apărea mici câștiguri din noroc, să spunem, chiar dacă nu cifre extraordinare, dar cel puțin pe partea asta financiară ar trebui în această săptămână să fiți un pic mai precauți și să nu depășiți un anumit buget pe care voi vi l-ați setat. Da? Dacă, de exemplu, domnule, eu vreau să cheltui cu tare sumă săptămânal, încercați să nu depășiți această sumă. Cum de asemenea, dacă vorbim de relații, aș spune că apare o consolidare aici, totuși. Dar, cum am mai spus, în urma unei decizii pe partea asta a relațiilor, parcă ceva are mari șanse să se consolideze în relație. Și chiar cei singuri ar spune că e posibil ca vreo fostă să vă dea târcoale din nou. Da? Pentru cei care se regăsesc cu acest mesaj. Care este sfatul cărților? Avem un arcan major reprezentat de Capricorn. Coincidențe nu există, dragilor. Ați văzut că la început mi-a apărut acea carte a Capricornului. Am aici un Capricorn care îmi poate vorbi de anumite condiționări. Cineva care este, cum să spun, exact cum vedem aici, aici avem un leu îmbrăcat în blană de oaie ca să se poată amesteca cu restul, dar are, de fapt și de drept, are alte interese. Această avertizare a venit și cu oracolul Belin, așa că mare atenție la ipocrizie, mare atenție la acel lup în blană în lână de oaie, pentru că nu tot ceea ce pare este și adevărat, așa că ți se cere oarecum de precauție în această săptămână. Haideți să vedem și ce mesaj de suflet am pentru voi, dragilor din Vărsător, în perioada 15-21 decembrie. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Vărsător, ia să vedem. Și ce să vezi? Avem numărul 5. Am curioasă, da. Avem numărul 5 și se pare că este momentul de schimbare. Nu mai aștepta și nu mai întârzia anumite decizii. Este momentul să te hotărăști, este momentul să te transformi. Avem fluturașul aici. Este momentul, mai ales cu cifra 5, care, ce să vezi, este guvernat la rândul său tot de Mercur. Da, dar un Mercur care ne vorbește de inteligență, de libertate, de expansiune, de acea energie schimbătoare, dar ne vorbește și de conflict, de tensiune. Dar o tensiune care să facă, să aducă mari schimbări în viața voastră. Ți se cere o capacitate mult mai mare, în primul și în primul rând, de a te adapta unor noi situații, unor noi locuri, dar în același timp de a fi flexibil și de a reuși să schimbi ceva prin luarea unei decizii importante. Tocmai de aceea ți se spune, este timpul schimbării, nu aștepta mai mult, nu întârzia mai mult luarea unor decizii. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru prezența voastră. Îmi cer scuze încă o dată pentru vocea mea, care nu este chiar în cea mai bună situație. Eu vă doresc totuși o săptămână, în primul și în primul rând, înțeleaptă.
este într-adevăr foarte plină de comunicări, foarte plină de atenționări, dar în același timp se pare că e o săptămână destul de hotărătoare pentru mulți dintre voi. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni, sper, sănătoși cu toții, eu vă doresc o săptămână minunată, cu multă energie pozitivă și cu o stare de bine cât mai mare. Așa că până la următoarea lectură, numai bine și să fiți iubiți, dragilor!